Bună tuturor, mă bucur să vă văd. Sunt Raluca Gheorghe, instructor în cadrul Pare Fitness Academy și coach de feminitate și mindset. Da? M-am gândit să abordăm împreună, alături de latura sportivă, și câteva aspecte legate de îmbunătățirea calității vieții. Și cel mai potrivit, având în vedere expertiza mea, este să abordăm subiectul feminitate. Ce este feminitatea? Ce putem face noi pentru a deveni mai feminine, să ne simțim mai bine în pielea noastră și să propagăm asupra lumii înconjurătoare acest set de valori și caracteristici ale noastre, să ne lăsăm cumva amprenta în societate, simțindu-ne bine în pielea noastră, fiind asumate. Așadar, m-am gândit ca în următoarea perioadă să abordez un subiect legat de carieră. Când ne gândim la carieră, unele dintre noi au știut încă din totdeauna ce parcurs profesional își doresc să aibă, să abordeze. Pentru restul dintre noi, partea asta legată de alegerea unei cariere, reprezintă o căutare continuă. Lucrurile sunt făcute să fie așa uneori, este absolut firesc să nu știm întotdeauna ce ne dorim, însă m-am gândit să abordăm împreună în cadrul acestui mini-interviu, să spun așa, câteva aspecte legate de modul în care noi ne putem seta un parcurs profesional, dacă suntem în căutări și nu știm deloc, nu avem idee care sunt plusurile noastre, minusurile, dorințele, aspirațiile și așa mai departe. În general, în ședințele de coaching, prin adresarea unor întrebări specifice, putem afla câteva răspunsuri absolut valoroase cu privire la acest subiect și, practic, ce fac ședințele de coaching? Asigură persoanei consiliate o trusă de unelte, da, să spunem așa, un toolkit, pentru a ști cum să-și găsească singur propriile răspunsuri. În consiliere, deci în ședințele de coaching, nu mergem pe trecut, mergem doar pe prezent și pe viitor. Pe partea de trecut se ocupă psihanaliza, da? Psihologia, deci ședințele de terapie. Însă coachingul vizează probleme actuale pe care noi le avem acum în timp ce vorbim și ne gândim cum să proiectăm pentru viitor cele mai bune rezultate, folosind cele mai potrivite resurse. Și atunci căutăm în această trusă împreună, prin adresarea unor întrebări specifice, menite ca ele să targeteze exact ce ne interesează și să găsim în noi exact resursele necesare pe care să le folosim. Prin urmare, ca să ajungem în zona punctuală, în cadrul ședințelor de consiliere pe care le vom avea împreună, vom avea niște întrebări specifice, cum ar fi: ok, vine un client și spune: nu știu ce-mi place, nu știu ce-mi place să fac, mi-aș dori să am o perspectivă mai clară asupra ceea ce sunt, ce abilități am, ce abilități îmi servesc și pe care le pot aplica în parcursul meu profesional. Vreau să descoper cine sunt, la ce sunt bun, am avut un parcurs profesional alambicat cu tot felul de decizii, nu am fost statornică, nu-mi găsesc locul. Aceste exprimări pe parcursul ședinței de coaching vor fi notate de către mine. Bineînțeles, toate informațiile din cadrul unei ședințe de coaching sunt confidențiale. Vor fi notate doar cu scopul de a exemplifica și pe parcursul discuției din cadrul ședinței
să le scot în evidență. Ce ai vrut să spui când ai formulat asta? Ce ai vrut să spui când ai formulat celălalt lucru? Și așa mai departe. Deci sunt doar niște piloni pe care eu îi fixez pe o tablă, să spunem, și ne luăm niște repere. Pentru că de cele mai multe ori limbajul trădează tot felul de blocaje. Și atunci noi identificăm care sunt aceste fraze detractoare, le putem numi, reușim să targetăm și exact, să gestionăm mai bine și să ne dăm seama care este problema. Da? Și să acționăm acolo. Bun. Întrebările cu privire la carieră pe care le pot adresa pe parcursul unei ședințe de consiliere sunt ce contează pentru tine cel mai mult? Asta este una dintre întrebări. Ce contează pentru tine cel mai mult în viața profesională? Sau ce competențe, abilități crezi tu că ai valoroase și pe care le poți utiliza? Descrie cum a fost ultima dată când tu te-ai simțit bine în pielea ta la job, simțeai că te descurci foarte bine, că știi foarte clar ce ai de făcut. Ce făceai exact în momentele alea? Vreau să-mi spui exact ce făceai ca să reușim să identificăm comportamente care în trecut te-au ajutat și să vedem dacă le putem replica în prezent și în viitor. Iarăși o întrebare. Când mi-ai povestit despre situația aceea ideală în care tu te-ai regăsit la un moment dat, când tu ai luat o decizie bună și ai fost mândră de tine, de deciziile pe care le-ai luat, de parcursul tău profesional, cu cine erai atunci? Ce făceai diferit? Trebuie să punctăm împreună aspectele de genul acesta. Sau, altă întrebare, care este acel pas unic pe care tu îl poți face momentan ca să-ți îmbunătățești starea actuală? Un pas. Deci gândește-te la ce ai putea tu să apelezi și să-ți aducă totodată beneficii, da? Sau care este acel pas unic care te-ar aduce mai aproape de cariera pe care tu ți-o dorești. De cele mai multe ori în cadrul ședințelor de consiliere, clienții nu identifică resursele pe care le dețin și atunci spun, nimeni nu mă ajută, nu am resurse financiare să mă duc să mă școlarizez sau să mă specializez pe un anumit domeniu, oricum nimeni nu mă susține, ăștia sunt niște sabotori. Și atunci, prin niște întrebări specifice de genul, din puținele resurse pe care le ai în prezent, ce poți face chiar acum? Chiar acum, astăzi, când pleci de la discuția cu mine, ce poți face să fii mai aproape de ceea ce îți dorești? Subliniez că ședințele de coaching nu sunt menite să-ți furnizeze răspunsuri venite de la coach. Eu voi fi aici lângă tine pentru a găsi propriile resurse. Rezultatul este în tine. Acolo găsim noi absolut toate resursele de care avem nevoie să ajungem la acel parcurs profesional pe care ne-l dorim. Eu ce pot face este să fiu lângă tine, să te susțin, să te ajut să găsești cele mai bune resurse, să depășești obstacole, să identificăm triggere sau să identificăm sabotori, aici tuturor ni se întâmplă ca la un moment dat să nu considerăm că suntem suficient de buni. Aici, în general, rădăcina, cauza problemă este în trecutul nostru. Nu o să mergem foarte mult acolo, doar vom merge cât să punctăm, să identificăm punctual despre ce ar putea fi vorba în trecut, însă vedem cum ne afectează în prezent această situație și ce soluții să putem identifica pentru prezent, să îmbunătățim atât prezentul cât și viitorul. Cam așa vor fi abordate ședințele astea. În general, o ședință este de 50 de minute. Bineînțeles, dacă se stabilește de la început o altă durată, nu e niciun fel de problemă, evident se face cu acordul părților.
atât vreau să marchez, să subliniez cât de important e să avem un sfătuitor în viața noastră, în deciziile pe care le luăm. Personal am făcut în urmă cu, nu știu, cred că 5 ani, am făcut și eu ședințe de coaching. La momentul acela gestionam niște proiecte foarte importante pentru firma la care lucram și coachul m-a ajutat să gestionez proiectul prin identificarea resurselor pe care le dețin. Practic, am căpătat așa o extra putere, identificând că totul este absolut în mine, toate răspunsurile sunt în mine, să identific ce anume nu ține de mine și nu trebuie să-mi creeze dificultăți, frustrări și așa mai departe, pentru că evident sunt anumite aspecte care nu țin de noi, ci de factori externi. Totodată, ședințele astea de coaching mai pot fi și un factor care să deblocheze abilitatea de a discuta, de a vorbi liber. Da? Deci reușim să vorbim liber, atât în cadrul unui grup extins, cât și în cadrul unui grup restrâns. De cele mai multe ori noi vedem și ne creăm niște probleme care în real sunt doar în mintea noastră. Este normal să fie așa, toți trecem prin asta. Important aici de subliniat este să încercăm să nu ne mai privim cu ochi critici, să ne gândim că avem resurse. În trecut au fost situații când am fost apreciați, au fost situații când am găsit cele mai bune soluții și starea actuală nu este cea care ne dă direcția, este doar o pasă, un moment în care noi nu am reușit să ieșim învingători, din care noi nu am reușit să ieșim învingători sau în care ne simțim captivi. Și ședințele de coaching exact asta vor face, ne ajută să ne deblocăm, să avem un sfătuitor. Sfătuitorul, la final, când reușim să ne setăm niște obiective pe care să le lucrăm, vom avea așa un parcurs, cam așa e. Setăm obiectivele pe care să lucrăm. Nu este neapărat nevoie să identificăm aceste obiective încă de la început, pentru că fiecare persoană se regăsește într-un stadiu de emoțional și al blocajului diferit și câteodată spunem, eu nu am de fapt nicio problemă, doar așa am venit și de fapt pe parcurs să descoperim că sunt multe alte subiecte pe care dorește să le abordeze. Deci tema inițială s-ar putea să o aflăm, tema pe care ai setat-o inițial, s-ar putea să aflăm că de fapt nu era exact ceea ce tu vizai și că obiectivele de lucru în cadrul ședințelor de coaching sunt diferite. Și atunci, deci, setăm obiectivul, nu știm asta în câte ședințe se va întâmpla, în principal ne dorim asta încă de la prima ședință. O să avem aceste ședințe în care noi ne vom îmbunătăți atât stima de sine, cât și vom identifica probleme soluții la problemele pe care noi considerăm că le avem sau încercăm să găsim căi de gestionare. Iar în final, după ce avem toate aceste aspecte, ce vom face? Coachul îți va oferi atât pe parcurs cât și la final niște unelte pe care tu să le folosești. Uneltele pot fi atât unelte legate de limbaj, pot fi unelte legate de modul de a gândi lucrurile, pot fi unelte legate de să identifici tu pentru tine triggerele astea care îți pot cauza probleme sau insecurități. Cumva e față de terapie, care e un parcurs mult mai lung și mai anevoios, unde trebuie tot timpul să te duci în trecut, apoi să revii în prezent și să tot timpul să-ți rezolvi problemele, se creează o oarecare dependență de partea de terapie. În ședințele de coaching, după ce finalizezi și rezolvi obiectivul pe care ți l-ai setat sau obiectivele, din momentul ăla tu știi ce ai de făcut foarte clar și reușești să gestionezi singur
pe viitor astfel de situații. Însă, în coaching, rezultatele nu sunt pentru totdeauna. Pentru că viața este cum este. Trec ani și uităm ceea ce ne-a ajutat, ce ne-a servit în trecut. Căpătăm noi abilități și uităm de altele. Viața noastră se schimbă și atunci e posibil să uităm ceea ce ne-a ajutat în trecut și ne-ar putea servi și în situația actuală. Așa că din când în când, atunci când ai un factor blocant sau nu găsești o soluție, apelează la sursa externă, la consilierul tău de încredere, cu care poți să abordezi absolut orice subiect din această zonă. Ce pot să spun este că eu sunt aici pentru tine, sunt o persoană confidentă, nu neapărat în sensul de încrezătoare, ci voi fi confidentul tău și te voi ajuta să găsești cele mai potrivite soluții care să servească scopului, obiectivului pe care tu îl ai. Abia te aștept!